Seigneur pour sa présence ce matin. Cela a été si tangible que quand j'étais assis là, je sentais de vagues de sa présence qui me traversait. Vraiment, nous sommes très reconnaissants au Seigneur pour les rendez-vous de ce matin. Et nous les remercions pour sa fidélité. Amen. Et nous croyons que de la même manière qu'il nous a bénis dans les champs, il nous bénira également au travers de sa parole. Juste un moment, Dieudonné, pour nos frères et sœurs, peut-être si tu veux traduire, merci. Hier, j'avais travaillé de 14h à 20h. Et après, j'avais oublié mon téléphone au travail. Je suis retourné, après j'ai vu un appel. Et c'était Diana qui m'avait appelé. Ils étaient ici à l'église avec Michael. Et ils étaient en train de prier avec Michael et puis son frère. Alors ils m'ont demandé si je pouvais venir s'associer avec eux dans la prière. J'étais fatigué. Mais quelque chose en moi m'a dit, vas-y. Puisque tout ce que nous faisons, c'est une vie de sacrifice. Et je suis arrivé. Et ils avaient à cœur de prier pour la réunion des jeunes. Prier pour le culte de ce matin. Et des fois, Dieu conduit les choses de manière que nous ne comprenons pas. Et pour un renouveau. Mais j'ai senti quelque chose de surnaturel pendant que nous étions hier. L'esprit de prière. L'esprit d'intercession. Et on a demandé à ce que le Seigneur vienne aujourd'hui. Et je crois que le Seigneur a exaucé la prière. La même présence que j'ai sentie hier quand nous étions en train de prier, je l'ai ressentie encore aujourd'hui à une plus grande intensité. Dieu n'a pas besoin de nombreuses personnes. Il a besoin simplement d'une personne qui s'humilie. Une personne qui est sincère pour manifester son action dans l'église et dans nos vies. Et ce matin, je vais prendre, on va lire une portion de l'écriture. On va prendre 2 Rois chapitre 2. Lorsque l'Éternel le fit monter Élie au ciel dans un tourbillon, Élie partait de Gilgal avec Élisée. Élie dit à Élisée, reste ici. Excusez-moi. Élie dit à Élisée, reste ici, je te prie, car l'Éternel m'envoie jusqu'à Bethel. Élisée répondit, l'Éternel est vivant et ton âme est vivante, je ne te quitterai point. Et ils descendirent à Bethel. Les fils du prophète qui étaient à Bethel sortirent vers Élisée et lui dirent,
sais-tu que l'Éternel enlève aujourd'hui ton maître au-dessus de ta tête? Et il répondit, je le sais, aussi taisez-vous. Ilie i-a zis lui Elisei, rămâi aici, te rog, căci Domnul m-a trimis până la Betel. Și Elisei i-a spus, viu este Domnul și viu este sufletul tău, că nu te voi părăsi. Și s-au coborât la Betel. Fiii prorocilor care erau la Betel au ieșit la Elisei și i-au zis, știi că Domnul va răpi astăzi pe stăpânul tău deasupra capului tău? Și el a răspuns, știu și eu tăceți. On va dans le verset 7. 5 hommes d'entre les fils des prophètes arrivèrent et s'arrêtèrent en disant vis-à-vis, en distance vis-à-vis, et eux deux s'arrêtèrent au bord du Jourdain. Versetul 7. 50 de bărbați dintre fiii prorocilor au sosit și s-au oprit la o depărtare oarecare în fața lor. Și ei amândoi s-au oprit pe malul Iordanului. Alors Élie prit son manteau, le roula et frappa les eaux qui se partagèrent ça et là, et ils passèrent tous deux à sec. Atunci Ilie și-a luat mantoua, a făcut o sul și a lovit cu ea apele, care s-au despărțit într-o parte și în alta și au trecut amândoi pe uscat. Lorsqu'il passait, Élie dit à Élisée, demande ce que tu veux que je fasse pour toi. Ayant que je sois enlevé, avant que je sois enlevé d'avec toi. Élisée répondit, qu'il y ait sur moi, je te prie, une double portion de ton esprit. După ce au trecut, Ilie a zis lui Elisei, cere ce vrei să-ți fac înainte ca să fiu răpit de la tine. Și Elisei i-a zis, te rog să fie peste mine o parte dublă din Duhul tău. Élie dit, tu demandes une chose difficile, mais si tu me vois pendant que je serai enlevé d'avec toi, cela t'arrivera ainsi, sinon cela n'arrivera pas. Ilie i-a zis, greu lucru ai cerut, dar dacă mă vedea când voi fi răpit de la tine, așa îți va fi, dacă nu, nu îți va fi așa. Et puis on va prendre Agé, Și apoi vom lua din Agai, chapitre 2, à côté de Zacharie, juste avant Zacharie. capitolul 2. Agé, chapitre 2, verset... à partir du verset 14. Agai, capitolul 2, începând de la versetul 14. Non, chapitre 1er, à partir du verset 14. Capitolul 1, versetul 14. L'Éternel réveilla l'esprit de Zorobabel, fils de Shealtiel, gouverneur de Juda, et l'esprit de Josué, fils de Josadak, les souverains sacrificateurs, et l'esprit de tout le reste du peuple. Ils vinrent et ils se mirent à l'œuvre dans la maison de l'Éternel des armées, leur Dieu. Și Domnul a trezit Duhul lui Zorobabel, fiul lui Shealtiel, guvernatorul lui Iuda, și Duhul lui Iosua, fiul lui Iosadak, marele preot, și Duhul întregii rămășiți a poporului. Și ei au venit și au lucrat la casa Domnului Lușirilor, Dumnezeul lor. Et chapitre 2, verset 6. Capitolul 2, versetul 6. Car ainsi parle l'Éternel des armées, un peu de temps, j'ébranlerai les cieux et la terre, et la mer, et le sec. J'ébranlerai toutes les nations, les trésors de toutes les nations viendront, et je remplirai de gloire cette maison, dit l'Éternel des armées. Căci așa vorbește Domnul știrilor, încă puțin timp și voi clătina încă o dată cerurile și pământul, marea și uscatul, voi clătina toate popoarele și va veni ceea ce este în dorința tuturor neamurilor și voi umple de slavă casa aceasta, zice Domnul știrilor. L'argent est à moi et l'or est à moi, dit l'Éternel des armées. Al meu este argintul și al meu este aurul, zice Domnul știrilor. La gloire de la dernière maison sera plus grande que celle de la première, dit l'Éternel des armées. Et c'est de ce lieu que je donnerai la paix, dit l'Éternel des armées. Slava din urma acestei case va fi mai mare decât a celei din tâi, zice Domnul știrilor. Și în locul acesta voi da pace, zice Domnul știrilor. Prions. Seigneur Jésus, nous baissons nos têtes et nous te prions de bénir la lecture de la parole et bénir, Seigneur, l'écoute. Et nous te prions aussi de bénir le prédicateur. Mets-le de côté et fait que le Saint-Esprit vienne et qu'il puisse nous parler. Saisis éternellement mon cœur
et stimule nos âmes, Seigneur. Nous ne voulons pas faire du surplace, et nous voulons avancer, nous voulons évoluer. Merci Père, nous voulons que la personne du Saint-Esprit vienne et qu'il puisse parler à nos cœurs et qu'il puisse briser tout mur, Seigneur, et ainsi de nous faire avancer et évoluer jusqu'à ce que nous puissions posséder le pays. Accorde cela au nom du Seigneur Jésus-Christ, nous t'avons prié. Amen. Je vais parler de la gloire du second temple. Amen. Et nous avons lu premièrement l'histoire d'Élie et d'Élisée. Nous savons comment Dieu a utilisé Élie puissamment. Élie a arrêté le ciel. Et il n'y avait pas eu de pluie pendant 3 ans et demi à cause de la désobéissance d'Israël. Et après il a prié et le ciel s'est ouvert et la pluie est tombée. Élie, la Bible nous montre qu'Élie était un homme de la même nature que nous. Et Élie avait un serviteur qui s'appelait Élisée. Et Élisée voulait demander, le Seigneur avait averti Élisée que son maître allait être enlevé vivant. Élie n'a pas goûté à la mort. Il est parti au ciel vivant. Amen. Et Dieu et Élisée étaient avertis. Et il n'a pas demandé l'héritage matériel. Mais il a regardé comme la manière dans laquelle Dieu travaillait avec Élie. Et il a dit, je veux une double portion de l'esprit qui était dans son maître. Et voilà que son maître lui dit, il dit, mais demande ce que tu veux. Et il dit, je veux une double portion de l'esprit qui était en toi. Ça veut dire, là où Élie a fait un miracle, lui devrait en faire 2. Là où Élie a fait 4 miracles, lui devrait en faire 8. Amen. Et c'était le désir de son cœur. Puisqu'il était, chacun de nous devrait avoir un modèle. Un modèle de personnes que nous voyons spirituelles. Et je dis, je vais être comme frère Joseph. Je vais être comme frère Vincent. Je vais être comme frère Dieudonné. Et je vais être comme quelqu'un que je vois vraiment évoluer dans la vie spirituelle. Et Paul a dit, soyez mes imitateurs. Puisqu'il savait où il s'était né. Il dit, soyez mes imitateurs, comme je le suis de Christ. Et nous voyons ici dans le début du chapitre des rois, le fils du prophète. Ils ont dit, est-ce que tu sais que ton maître va être enlevé aujourd'hui au-dessus de sa tête? Et il dit, je le sais, taisez-vous. Et nous voyons qu'Élie a tout fait pour distraire Élisée. Il dit, reste ici. Je vais à Gilgal. Il a dit non, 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 non. Je sais que Dieu va t'enlever. Et moi, je ne vais pas te quitter. Amen. Et Élie a insisté au moins 4 fois. Reste à Jéricho. Il dit non, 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 je ne resterai pas. Et il a suivi Élie. Donc pas par pas. Et nous voyons que c'est ça ce que devraient être des chrétiens.
Și noi vedem că asta înseamnă să fii creștin. Avoir le regard tourné vers Jésus. Să ai privirea îndreptată întotdeauna spre Isus. Mais des fois, nous, quand on a une promesse, Dar câteodată noi când avem o promisiune, on a le pied dans le monde, avem un picior în lume le pied dans la parole, și un picior în cuvânt. le pied dans le matériel, Avem un picior cu cele le materiale pied à Dieu. și un picior cu Dumnezeu. Après, je dis, Seigneur, je suis fatigué, Și apoi spunem, je Doamne, ne peux pas aller dans la réunion de prière. nu vreau să merg la adunarea de Et rugăciune. on se trouve beaucoup d'excuses. Și ne găsim atât de multe scuze, Raison pour laquelle nous manquons la bénédiction. motiv pentru care noi ne lipsim de binecuvântare. Mais Élisée ne voulait pas se faire distraire. Dar Elisei nu voia să fie Il distrat. regardait de près son maître. El se uita îndeaproape spre stăpânul Et său. la dernière phase, Și ultima fază, ils sont arrivés devant le Jourdain. a ajuns în fața Iordanului Et ils devaient traverser le Jourdain. și ei trebuiau să traverseze Il a Iordanul. regardé son maître. S-a uitat la stăpânul Il a său. enlevé le manteau. El și-a dat jos mantaua. Il a roulé le manteau El l-a rulat et il a frappé sur les eaux du Jourdain. și a lovit apele Iordanului. Et les eaux du Jourdain se sont séparées en deux. Și apele Iordanului s-au separat în două Et ils ont traversé à sec. și au traversat pe uscat. Et cela avait suscité encore les ailes. Cela avait suscité encore la soif. Aceasta a adus încă sete, De la soif de Élisée. sete lui Elisei. Et des fois, il y a des gens, quand ils voient des miracles, Câteodată sunt oameni care, atunci când văd miracole, au lieu d'avoir une vraie curiosité, în loc să aibă o adevărată curiozitate, ils ont une fausse curiosité qui amène les doutes. au o falsă curiozitate care aduce îndoială. Comme quelqu'un a dit à Frère Branham, Cum cineva care i-a spus fratelui il Branham, dit, si tu coupes, il dit, bon, je vais couper la main à quelqu'un, el a spus, vă voi tăia mâna cuiva et si Dieu fait le miracle, și dacă Dumnezeu face acel miracol et il remet la main normale, și pune mâna la loc, je vais croire. atunci eu voi crede. Et Frère Branham lui dit, Dar fratele Branham i-a spus, tu as besoin d'une guérison mentale. ai nevoie de o vindecare mentală. Amen. Il y a des gens, même s'ils voient Dieu faire, Sunt persoane, chiar dacă îl văd pe Dumnezeu că lucrează, ils continueront toujours à croire, vor continua à douter. întotdeauna să se Mais îndoiască. sachez une chose, Dar să știți un lucru, l'incrédulité necredința n'arrête pas Dieu. nu va pe Ce n'est Dumnezeu. pas parce que toi tu doutes Nu din cauza că tu te que Dieu ne îndoiești, va pas travailler avec les autres. că Dumnezeu nu va lucra cu ceilalți. Dieu travaille avec des cœurs qui sont sincères. Dumnezeu lucrează cu inimi care sunt sincere. Mais je vais voir si c'est qu'on prêche là, Eu voi vedea ceea ce se si predică aici, cela est vrai, dacă este adevărat ou si cela est ceci. sau dacă este așa. Sache que tu es habité par un démon. Să știi că ești locuit de un Et ce demon. démon-là, c'est la puissance de raisonnement. Și acest demon este puterea, C'est ce qu'appelle la Bible, c'est ce qu'on appelle la Bible de forteresse. este ceea ce numește Biblia fortărețe. Amen. Et Élisée avait une vraie curiosité. Și Elisei avea o curiozitate mare, Une curiosité qui voulait être ici. Il dit, je veux la même chose. care spunea că eu vreau același lucru. Et nous vivons au temps de la fin. Și trăim în timpul de pe Et nous urmă. avons reçu une promesse Și noi am primit o promisiune de rétablissement. de restabilire. Dieu a dit que je ramènerai Dumnezeu a spus că voi readuce l'Église comme elle était au commencement. biserica cum a fost la Comme început, elle était au temps des apôtres. cum a fost pe timpul apostolilor. Et Jésus a dit, Și Isus a spus, les œuvres que je fais, lucrările pe care eu le vous fac, en ferez aussi, voi veți face și et vous en ferez de plus grands. și veți face și mai mari. Puisque je m'en vais au Père. Pentru că eu mă duc la Ça Tatăl. veut dire une double portion. Adică o dublă porțiune. Est-ce qu'on peut prendre ça? Putem să luăm aceasta? Jean 14 et 12. În Ioan 14 cu 12. Tout dépend de regard que toi tu as sur la promesse de Dieu. Totul depinde de privirea pe care o ai tu asupra promisiunii lui Dumnezeu. J'avais aimé le témoignage d'un jeune qui était le fils de frère, qui était venu avec une pensée intellectuelle au camp, au premier camp. Emmanuel. Mi-a plăcut mărturia fratelui Emanuel. Il dit, mais si je cherche vraiment à comprendre les choses, Dacă eu caut să înțeleg lucrurile et je ne fais pas un pas vers Dieu, și nu fac un pas spre Dumnezeu, comment est-ce que Dieu va se révéler à moi?
Cum se va descoperi Dumnezeu mie? Amen. Et cela a brisé son raisonnement. Și aceasta a zdrobit Et il gândirea a fait lui le pas. și a făcut un pas Et Dieu s'est manifesté. și Dumnezeu s-a manifestat. Amen. Jean 14, 12. Ioan 14 cu 12. On peut commencer à partir du verset 11. Începând de la versetul 11. Croyez en moi, croyez dans le Père. Et le Père, non. Croyez en moi, je suis dans le Père et le Père est en moi. Croyez du moins à cause des œuvres. Credeți-mă că eu sunt în Tatăl și Tatăl este în mine. Credeți-mă cel puțin pentru lucrările acestea. En vérité, je vous le dis, celui qui croit en moi fera aussi les œuvres que je fais. Et il en fera de plus grands parce que je m'en vais au Père. Adevărat, adevărat vă spun, cine crede în mine va face și el lucrurile pe care eu le fac, ba încă va face altele și mai mari decât aceasta, pentru că eu mă duc la Tatăl. Amen. Et les œuvres dont Jésus parle ici, Și lucrările pe care Iisus vorbește aici, ce sont les miracles, sunt minunile, ce sont des signes. sunt semne. Et cette promesse t'appartient. Și această promisiune îți aparține. Et quand nous lisons l'histoire de Jésus, Și când noi citim istoria lui Iisus, nous voyons comment il a ouvert les yeux des aveugles, vedem cum El a deschis ochii celor orbi, comment il a fait marcher les boiteux, cum a făcut pe cei șchiopi să meargă, comment il a ressuscité les morts. cum a înviat din morți. La femme à la perte des sangs avait souffert entre les mains de médecins. Femeia cu scurgerea de sânge care a suferit Des années et des années, ani de zile et les médecins l'ont abandonné. și medicii au abandonat-o. Et Jésus, et il vient, il touche le vêtement de Jésus. Și atunci când Iisus a venit, i-a atins Et la rana lui perte Iisus des sangs s'arrête. și pierderea de sânge s-a oprit. Amen. Et la perte des sangs s'arrête. Et Jésus dit, mais qui m'a touché? Și pierderea de sânge s-a oprit și atunci Iisus a întrebat cine m-a atins. Une vertu est sortie de lui. O virtute a ieșit din el Et Jésus s'est senti faible. și Iisus s-a simțit Et slab. Jésus dit comme ceci, Și el a spus les așa, œuvres que je fais, lucrurile pe care eu le fac, toi aussi tu les feras. și tu le vei face. Il ne dit pas frère Vincent, frère Dieudonné. Nu spune frate Vincent sau Il frate dit Dieudonné. toi aussi. El spune tu, Tu es assis sur les bancs, care ești așezat pe tu les feras aussi. le vei face și Donc tu. cette promesse est à toi. Deci această promisiune este a ta. Une double portion de l'Église. O dublă porțiune a bisericii. Et nous ne cherchons pas une Église faible. Și noi nu căutăm o biserică slabă. Nous ne cherchons pas une Église découragée. Noi nu căutăm o biserică descurajată. Nous cherchons une Église glorieuse. Noi căutăm o biserică glorioasă. Et la gloire du second temple. Și gloria celui de-al Le doilea templu. premier temple, c'était Christ lui-même. Primul templu a fost Hristos el Il însuși. a dit, détruisez ce temple, dans 3 jours je le rebâtirai. El a spus, distruge acest templu și în 3 zile îl voi Mais reconstrui. aujourd'hui, le temple, Dar astăzi templu c'est le corps de Christ. este trupul lui Hristos. C'est vous et moi. Sunteți voi și eu. Et dans le corps de Christ, Și în trupul lui Hristos, il a promis une double portion. El a promis o dublă porție. Maintenant, si on a assez de nourriture, Acum, dacă avem de ajuns în pourquoi hrană, aller manger dans une poubelle? de ce să mergem să mâncăm într-o Amen. Amen. Pourquoi prendre des miettes alors qu'il y a la vraie nourriture sur la table? De ce să luăm firmituri când este adevărata hrană pe masă? Pourquoi ne pas s'accrocher aux promesses de Dieu? De ce să nu ne prindem de promisiunea lui Dumnezeu? Hier, j'ai apprécié le courage de jeunes qui m'ont invité ici. Ieri am apreciat curajul tinerilor care m-au invitat aici. Et moi-même, mon corps m'a dit, mais tu es fatigué, tu viens du travail. Chiar trupul meu îmi spunea că ești obosit, vii de la muncă. Et je crois que Diana m'a dit, mais frère, si tu es fatigué, tu peux laisser. Eu cred că Diana mi-a spus că, frate, dacă ești Mais obosit, poți j'ai să lași. senti en moi quelque chose me dit, va. Dar am simțit ceva în mine care mi-a spus, du-te. Et j'ai quitté ici, il était minuit presque moins. Și am plecat de aici aproape la ora 12 noaptea. Tellement qu'on était accrochés dans la prière. Atât de mult a fost Et j'ai senti l'esprit de prière, și am simțit comme Duhul je de ne l'ai rugăciune, jamais senti. așa cum niciodată nu l-am simțit. Et j'ai compris que quelque chose allait se passer ce dimanche. Și am înțeles că ceva se va întâmpla în La această présence de zi. Dieu, Dieu est au rendez-vous. Prezența lui Dumnezeu, Dumnezeu este la randevu. Amen. Et j'aimerais lire avec vous quelque chose Aș vrea să citesc cu voi ceva dans le message du temps de la fin, din mesajul din timpul de pe urmă, dans la prédication Dieu a appelé les hommes. din predica Dumnezeu a chemat oamenii.
Frère Branham dit, Fratele Branham a et spus, bien des gens qui prient pour avoir un réveil. sunt oameni care se roagă să aibă o trezire. Et avant que nous ne puissions avoir ce réveil, Dieu doit appeler des hommes Și înainte să avem această trezire, Dumnezeu trebuie să cheme oameni et les former. și să-i formeze. Des hommes formés par Dieu pour porter le message. Oameni formați de Dumnezeu care să aducă un mesaj. Ils ne se préoccupent pas de l'opposition. Ei nu se preocupă de opoziție. Ils sont disposés à aller dans la fournaise ardente, Ei sunt dispuși să meargă în cuptorul arzător, dans la défaite ou dans la fosse au lion, în dans la défaite ou dans la fosse au lion, înfrângere sau în groapa de ou lei, n'importe où. oriunde. Ils sont prêts à y aller parce qu'ils ont été dans la présence de Dieu. Ei sunt gata să meargă pentru că au fost în prezența lui Dumnezeu. Dieu ne peut pas envoyer un réveil Dumnezeu nu poate să trimită o s'il n'y a trezire pas des hommes et des femmes préparés pour porter le réveil. dacă nu sunt oameni și bărbați și femei pregătiți. Et să si facă nous voulons un trezire. réveil ici à Marcinelle, Și dacă noi vrem o trezire aici la Marcinel, Dieu est obligé de traiter individuellement avec vous. Dumnezeu este obligat să trateze individual cu voi. Et je crois qu'il y a une œuvre qui se fait parmi les jeunes. Și eu cred că este o lucrare care se face printre Et je tineri. crois qu'il y a toujours des pionniers, Și eu cred că sunt întotdeauna pionieri, des personnes qui sont comme une allumette. persoane care sunt ca și un chibrit, Puisque avant d'allumer un feu, pentru că înainte să le feu aprinzi un vient de foc, l'allumette. focul vine din chibrit. Et l'allumette peut être une personne Și chibritul poate să fie o qui n'est persoană même pas connue dans l'église. Qui n'est même pas connue dans l'église. care nici măcar nu este cunoscută în Une biserică. personne qui est dans la discrétion. O persoană care poate să fie discretă. Et dans la manière de Dieu d'agir, Și în felul lui Dumnezeu de a lucra, c'est comme cela que Dieu fait. așa Dumnezeu lucrează. On peut s'attendre à ce qu'un réveil vienne d'un prédicateur. Ne putem aștepta ca o trezire să vină de Et la le predicator. réveil vient du banc. Dar trezirea poate să vină din bancă. Des personnes qui sont assises sur les sièges. A persoanelor care vin, care sunt Et așezate Dieu în met scaun. un esprit de prière. Și Dumnezeu pune un duc de Et rugăciune. sachez qu'il ne peut jamais y avoir de réveil Și să știți că niciodată nu va putea fi o trezire s'il n'y a pas l'esprit de prière. dacă nu este duhul de rugăciune. Mais ce n'est pas des personnes qu'on va pouponner, pousse, va, prie. Dar nu sunt acele persoane care le împingem să se Ce sont roage. des personnes qui ont soif elles-mêmes dans leur cœur. Dar sunt persoane care au sete ele însă și în Et inima lor. cette soif-là, c'est Dieu qui les met. Și această sete este Dumnezeu care o pune. Et Dieu veut être aux commandes. Și Dumnezeu vrea să fie la comandă. Il veut contrôler. El vrea să controleze. Il ne veut pas que ce soit l'homme, le prédicateur qui contrôle. Nu vrea ca omul, predicator, să controleze. Amen. Et des fois, les gens peuvent avoir l'esprit de prière même chez eux à la maison. Și câteodată oamenii pot să aibă duhul de rugăciune chiar și acasă la ei. Et vous trouverez parfois des gens venir ici à l'église et prier Și veți găsi câteodată persoane venind aici sans que care se quelqu'un ne les roagă, invite. fără ca nimeni să-i Et invite. quand vous voyez cela, Și când voi veți vedea asta, sachez qu'un réveil est en cours. să știți că o trezire este pe care să se întâmple. Et je crois que le réveil est en cours. Și eu cred că trezirea este pe care să se Si le întâmple. réveil n'est pas étouffé, Dacă trezirea nu este sufocată. le réveil peut être étouffé. Trezirea poate să fie sufocată Puisque nous voulons avoir le contrôle. pentru că noi vrem să avem control. Laissez Dieu faire les choses telles que lui veut. Lăsați-l pe Dumnezeu să facă lucruri așa cum El vrea. Et nous devons renverser les raisonnements Și noi trebuie să strivim gândirea et laisser Dieu agir. și să lăsăm pe Dumnezeu să lucreze. Est-ce que vous le croyez? Voi o credeți? Amen. J'aimerais encore progresser. Je réponds. Nous ne pouvons pas avoir de réveil tant que nous n'aurons pas des hommes et des femmes appelés de Dieu. Reiau. Nu putem avea o trezire dacă nu sunt femei și bărbați chemați de Dumnezeu. Des hommes appelés de Dieu, des hommes formés par Dieu, Oameni chemați de Dumnezeu, oameni formați de Dumnezeu, qui n'ont pas été formés dans les écoles de théologie, care nu au fost formați în școala teologiei, mais des hommes solides, dar oameni soliți, des hommes de foi oameni ai que credinței, Dieu a instruits à l'école de sa solide formation. pe care Dumnezeu i-a instruit în Des școală, hommes qui n'ont pas peur de braver les flammes. oameni care nu au frică să treacă prin flăcări.
des hommes qui sont entrés dans la présence de Dieu, Oameni care au intrat în prezența lui Dumnezeu, qui connaissent sa puissance, care cunosc puterea, son omnipotence, puterea lui et qui connaissent sa puissance de guérison. și care cunosc puterea lui de vindecare. Les hommes qui ont été formés à connaître le Dieu vivant. Oameni care au fost formați să cunoască pe Dumnezeu cel viu. C'est bien de les former par la parole. Este bine să-i formăm cu Mais la lettre tue dar cuvântul et omoară l'esprit vivifie. și Duhul de viață. Amen. Et quand Frère Branham parle de la formation ici, Și când fratele Branham vorbește de formare la aici, formation ce sont des épreuves, formarea sunt încercările, ce sont des combats. sunt luptele. Amen. Et j'étais content hier Și am fost quand j'ai fericit entendu ieri une déclaration de Diana. când am auzit o Il dit declarație lui maintenant, Diana. je remercie le Seigneur pour les épreuves, Acum eu mulțumesc pour les Domnului pentru problèmes que j'ai încercări, dans ma vie, pentru problemele pe care puisque am în ces viață, problèmes-là m'ont poussé à venir vers Dieu. pentru că aceste probleme m-au împins să vii spre Dumnezeu. Amen. Et quand vous avez des problèmes Și atunci când aveți probleme et que vous baissez les bras, și lăsați brațele vous jos, commencez à vous plaindre. începeți să vă plângeți. Les plaintes ne changeront rien. Plângerile nu vor schimba nimic. Sache que Dieu a mis un poisson, a créé de l'eau Știți că Dumnezeu a creat apa pour les poissons. pentru pești, Amen. Et il a créé des épreuves dar a creat și et încercări il donne la foi care ne credință et la force și putere pour que vous puissiez traverser chaque épreuve. ca să puteți trece fiecare încercare. Il n'y a pas d'épreuve difficile. Nu este nicio încercare dificilă. Plus il est difficile, Cu cât este mai dificil, plus Dieu va te donner assez de grâce cu atât Dumnezeu îți mai dă mai pour mult les surmonter. ca să o străbați. Et il n'y a jamais eu de combat sans victoire, de victoire sans combat. Niciodată nu a fost victorie fără luptă. Le problème, c'est que nous voulons contourner les obstacles Problema este că noi vrem să mergem pe lângă obstacole et chercher les chemins de la facilité. și să căutăm calea ușoară. Dieu n'est jamais dans la facilité. Dumnezeu nu este niciodată în calea ușoară. Et j'aime bien l'évangéliste Smith de Wigglesworth. Și îmi place mult de evanghelistul Smith, Smith il dit comme ceci, și spune așa, il dit j'aime les situations compliquées. îmi plac situațiile complicate. Il dit quand je vois les situations compliquées, Atunci când je văd sais que situații Dieu est quelque complicate, part. eu știu că Dumnezeu este undeva. Amen. Et un jour, Și într-o zi, il était dans l'église et il dit qui a le problème le plus lourd ici. fiind într-o biserică, a întrebat cine are Le cel mai cas grea le problemă plus de aici, difficile. cazul cel mai dificil. Et une femme sur la chaise roulante lève la main. Și o femeie într-un scaun cu rotile a ridicat mâna Il dit amenez-la ici. și a spus aduceți-o aici. Et on l'amène devant. Au adus-o în față Après, deux hommes, il dit, madame, tu veux quoi? Il dit, je vais me lever. Il dit, non, allez, deux hommes, tenez-le. și Tenez-le. a întrebat-o, Doamnă, ce dorești? Și a spus, vreau să mă ridic. Après, il dit, bon, mettez-la debout. Și a luat doi oameni și a pus Il să dit, ridice je pe te picioare. l'ordonne, reste debout. Și el a spus, îți ordon să Et ridici il dit picioare. aux hommes, il dit, lâchez-la. Și a spus celor doi oameni, Et lăsați-o. elle est tombée comme un sac, boum. Și a căzut ca și un sac. Il dit, je ne t'ai pas dit de tomber, j'ai dit de te mettre debout. El a spus, nu ți-am zis să cazi, ți-am spus să stai în Alors, picioare. il dit aux hommes, levez-la. Și a spus acelor doi oameni, Et va la ridicați-o din mettre nou. debout, elle tombe encore. Au pus-o în picioare și a căzut Et din nou. quelqu'un crie dans la salle, Și cineva a strigat în monsieur, vous sală, n'avez pas de cœur. a spus, Domnule, nu aveți inimă. Il dit, mais monsieur, occupe-toi de tes affaires. Și atunci a spus, Domnule, Il ocupe-te dit, de je afacerile te tale. l'ordonne, mettez-le debout. I-am zis să-ți ordon, puneți-o în picioare. Et cette fois-ci, la dame était debout Și de această dată et femeia a rămas în un picioare. gros cancer est tombé d'elle. Și un mare cancer a căzut din Et ea. la dame a commencé à courir. Și acea femeie a început să alerge. Quand la situation est plus difficile, Când situația este mai dificilă, ayez confiance en Dieu aveți încredere în et Dumnezeu. croyez de tout votre cœur. Și credeți din toată inima. Et c'est comme cela que Dieu veut nous former. Și așa Dumnezeu vrea să ne formeze. Amen. Amen. Oh, j'aimerais un peu prendre un autre passage. Aș vrea să luăm un alt pasaj. Deutéronome, chapitre 8, verset 2. Deuteronom, capitolul 8, versetul 2.
Souviens-toi de tout le chemin que l'Éternel, ton Dieu, t'a fait faire pendant 40 années dans le désert, afin de t'humilier et de t'éprouver pour savoir quelle était la disposition de ton cœur. Et si tu garderas ou non ces commandements. Aduți aminte de tot drumul pe care Domnul Dumnezeul tău te-a condus în timpul acestor 40 de ani în pustie, ca să te smerească și să te încerce, ca să cunoască ce era în inima ta, dacă ai să păzești sau nu poruncile lui. Amen. Amen. On peut relire ça? Putem să le citim? Souviens-toi de tout le chemin que l'Éternel, ton Dieu, t'a fait faire pendant ces 40 années dans le désert, afin de t'humilier et de t'éprouver pour savoir quelle était la disposition de ton cœur, si tu garderais ou non ces commandements. Aduți aminte de tot drumul pe care Domnul Dumnezeul tău te-a condus în timpul acestor 40 de ani în pustie, ca să te smerească și să te încerce, ca să cunoască ce era în inima ta, dacă ai să păzești sau nu poruncile lui. Il t'a humilié, il t'a fait souffrir de la faim et t'a nourri de la manne que tu ne connaissais pas et que tu n'avais pas connu et qui n'avait pas connu tes pères, afin de t'apprendre que l'homme ne vivra pas seulement de pain, que l'homme vit de tout ce qui sort de la bouche de l'Éternel. Astfel te-a smerit, te-a lăsat să suferi de foame și te-a hrănit cu mană, pe care nici tu nu o cunoșteai și nici părinții tăi nu o cunoscuseră, ca să te facă să cunoști că omul nu trăiește numai cu pâine, ci omul trăiește cu orice iese din gura Domnului. Ton vêtement ne s'est point usé sur toi, et ton pied ne s'est point enflé pendant 40 années. Haina nu ți s-a învechit pe tine și nici picioarele nu ți s-au umflat în timpul acestor 40 de ani. Reconnais à ton cœur que l'Éternel, ton Dieu, te châtie comme un homme châtie son fils. Recunoaște dar în inima ta că Domnul Dumnezeul tău te mustră așa cum mustră un om pe copilul lui. Amen. Dieu avait le pouvoir Dumnezeu avea puterea de prendre Israël, să-l ia pe Israel, de l'enlever et de le déposer directement dans la terre promise. Să-l ridice și să-l pună direct în țara promisă. Amen. Il a enlevé Élie vivant. El l-a răpit pe Ilie viu. Il a enlevé Enoch vivant. El l-a răpit pe Enoch viu. Mais pourquoi est-ce que devrait-il faire passer Israël par tous ces chemins? Dar de ce ar trebui să facă pe Israel să treacă prin toate aceste căi? Les épreuves, Încercările, les combats luptele ont un but dans ta vie. au un scop în viața ta. Et Dieu déclare dans cette parole ici Și Dumnezeu declară în acest cuvânt qu'il a conduit Israël dans le désert că a condus pe Israel în afin desert de prouver son cœur ca să-i încerce inima et de savoir quelle était la disposition de son cœur. și să vadă ce era în inima lui. Amen. Mais maintenant, quand tu as eu des problèmes la fois passée, Ai avut probleme data trecută. tu as prié, Te-ai rugat. Dieu est venu sur la scène. Dumnezeu a intervenit. Il a résolu le problème. Și a rezolvat problema. Maintenant, la seconde fois, Dar a doua oară, quand le problème vient, când problema tu vine, devrais déjà commencer à te frotter les mains. ar trebui deja să-ți treci mâinile. Je vais à nouveau voir la main de Dieu. Voi vedea din nou mâna lui Dumnezeu. Alléluia. Je vais à nouveau voir la main de Dieu. Voi vedea din nou mâna lui Dumnezeu. Et hier, Michael m'a donné un témoignage. Și Micael a adus o mărturie ieri, Comment ils étaient en Roumanie cum erau în România et ils n'avaient rien. și nu aveau nimic. Rien du tout. Nimic. Avec sa femme. Cu soția sa. Et ils ont prié, ils dit Seigneur, donne-nous l'argent. Și s-au rugat și a spus, Doamne, te rog să ne Et dai bani. après, il a ramassé, c'était combien, Michael? On avait trouvé un premier billet de 100 lei et plus loin ma femme avait dit ce serait bien de trouver encore un billet, on avait trouvé 200 lei. Voilà. Et voilà. Am găsit Il était 2 heures du matin. două bafnote de câte 100 de lei, bafnăsa. Comment le Seigneur nous met dans son école? Vedeți cum Dumnezeu ne pune în școala lui? Dans l'école de la souffrance. În școala suferinței. Et la majorité des gens n'aiment pas ça. Și majoritatea oamenilor nu le Mais place quand tu vois ça, Dar când tu vezi asta, c'est un signal d'alarme. este un semnal de Que alarmă. le temps de la prière est là. Că timpul rugăciunii este Le temps aici. de se mettre à genoux est là. Timpul de a te pune pe Ne genunchi te este aici. laisse pas démonter par le diable. Nu te lăsa străpuns de Ne diavol. te laisse pas effrayer par le Nu diable. te lăsa înfricoșat de diavol. Regarde-le en face Uită-te în față et dis-lui Satan, și spune-i tu es un Satan, menteur. ești un mincinos. Je suis plus que vainqueur. Eu sunt mai mult decât un Jésus viitor. m'a promis dans la Bible
mi-a promis în que je ne te délaisserai pas, că nu mă va lăsa, je ne t'abandonnerai pas. că nu mă va abandona. Toute langue qui se lèvera contre toi en justice, Orice om se va ridica împotriva ta, c'est-à-dire même au tribunal, chiar și la tribunal, tu auras la victoire. vei avea victoria. Ne désespère pas. Nu dispera. Même si toutes les preuves sont là, Chiar dacă toate încercările que sunt tu es prezente condamné, și ești condamnat, Jésus est capable de te justifier. Iisus este capabil să te Jésus est îndreptățească, capable de te rendre la vie, este capabil să-ți dea de te viața, donner la guérison, să-ți dea et de vindecarea te donner la délivrance. și să-ți dea eliberare. Alléluia. Beaucoup de ceux-là qui critiquent, Mulți din cei care critică ce sont des personnes qui n'ont jamais passé par les épreuves. sunt persoanele care nu au trecut niciodată prin Et quand les încercări. épreuves viennent, Și atunci când încercările ils vin, pensent que Dieu a puni ces personnes. ei cred că Dumnezeu a pedepsit Tu vois, acele Dieu l'a persoane. frappé Vezi, Dumnezeu l-a à lovit cause de ça. din cauza aceasta. Au lieu de voir que mon frère est dans les épreuves, În loc să vedem că fratele este în încercare je vais prier aussi avec lui. și să mă rog cu el, Je vais m'associer avec lui à la prière. să mă pun cu el în Mais rugăciune, lui, il est là pour regarder. Ah, il souffre. dar tu ești prezent să te uiți, suferă, Mais il a du mal. este greu, Il n'a pas de travail. nu are de muncă, Ses enfants sont malades. copiii săi sunt Qu'est-ce qui bolnavi, se passe? dar ce se întâmplă? Lui, il doit chercher Dieu, il doit l'avoir dans sa vie. El trebuie să-L caute pe Dumnezeu și să vadă Et viața Dieu lui. ne veut pas que nous puissions avoir des regards pareils. Dar Dumnezeu nu vrea să avem aceste gândiri. Amen. Et nous pouvons voir que le Seigneur Jésus, Și putem să vedem că Domnul Iisus, tel que nous avons lu dans le message de Frère cum Branham, am citit în mesajul Dieu ne lui Branham, peut jamais envoyer un réveil Dumnezeu nu poate să trimite niciodată s'il n'y a pas trezire des hommes formés par ça. dacă nu sunt oameni formați pentru asta. Est-ce que tu peux lever ta main et dire, Seigneur, je veux ta formation? Tu poți să ridici mâna și să spui, Doamne, vreau formarea Ta? Levez votre main et dites, Seigneur, je veux la formation. Ridicați-vă mâna și spune, Doamne, vreau C'est l'école du Saint-Esprit. Este școala Duhului Sfânt. Ce n'est pas l'école de murmures, Nu este școala a murmurilor l'école de plainte. sau a Et plângerii. il y a un autre passage ici, Este un alt pasaj dans aici lequel Dieu dit, je t'ai amené dans le désert pour parler à ton cœur. în care Dumnezeu spune, te-am dus în deșert ca să vorbesc inimii tale. Le désert, c'est l'endroit, c'est pas un endroit beau à vivre. Deșertul nu este un loc frumos de Il y a trăit. des scorpions, Sunt scorpioni, des serpents, sunt șerpi, la chaleur, căldură, il n'y a pas d'eau, nu il este n'y a pas apă, de nourriture. nu este hrană. Et Dieu amène quelqu'un dans le désert, Dar Dumnezeu puisque duce là tu cineva seras în deșert, attentif. pentru că acolo va fi atent. Amen. Il y a des moments où, quand la bénédiction est là, les gens ne veulent même plus écouter. Sunt momente atunci când este binecuvântare, oamenii nici nu pot Le să soir, tu appelles les enfants, venez prier, venez, on va prier. chem pe copii să se Oh, moi roage. je suis occupé. Et moi je suis ceci. Et moi je suis cela. Eu sunt acolo. Et puis le temps passe que vous allez dormir comme ça. Și Vous timpul n'avez pas trece prié. și veți adormi așa și Mais nu veți attendez ruga. que les problèmes arrivent. Dar așteptați ca problemele să vină. Après tu vas me dire, non, mon papa, j'ai des soucis. Est-ce que tu peux prier pour moi? Atunci vei spune, tata, am probleme, vrei să te rogi Eh cu mine? bien, va chercher Dieu d'abord. Du-te și caută pe Dumnezeu înainte de toate. Amen. Et n'ouvrons pas les portes. Nu deschide ușa, Puisque la majorité des soucis que nous avons, pentru că c'est majoritatea problemelor pe care noi nous-mêmes le qui avem, ouvrons les portes. suntem noi acei care deschidem ușile. Alléluia. Et la Bible dit comme ceci, Iar Biblia ne spune, vous savez, quand quelqu'un n'écoute pas, voi știți că atunci când cineva nu ascultă, Dieu permet que les démons rentrent dans la vie de la personne. Dumnezeu permite ca demonii să intre în viața unei persoane. Acab n'écoutait pas Ahab nu asculta. tout ce que les prophètes venaient lui dire, il n'écoutait pas. Tot ceea ce profeții mergeau să-i spună, Et el nu asculta. Dieu dit, qui séduirait Acab? Și Dumnezeu a spus, Qui va séduire Acab? cine îl va seduce pe Ahab? Et un esprit mauvais vient. Și un duh rău a Il venit dit, moi. și a spus eu. Il dit, je serai un esprit de mensonge parmi ces prophètes. Voi fi un duh de minciună printre profeții lui Et il veut aller à la guerre. și el vrea să meargă la război, Il appelle ses prophètes își cheamă pour profeții consulter Dieu. ca să consulte pe Dumnezeu. Et puis, les démons là qui a demandé l'autorisation à Dieu vient. Și acel demon care a cerut autorizarea lui Dumnezeu s-a dus și a intrat în profet Comme il n'écoutait pas, și cum nu asculta, et puis il dit non, va à la guerre, tu vas gagner la guerre. acei profeți au început să-i spună, du-te la război că vei Et câștiga qu'est-ce qui se războiul. passe? Și ce se întâmplă? Et on appelle un autre prophète. Au chemat un alt Il refuse d'écouter le prophète. Il refuse d'écouter le vrai prophète. care a refuzat să asculte profeții. Puisqu'il voulait qu'on puisse se prophétiser à son sens. El a refuzat să asculte pe adevăratul profet pentru că el a vrut să profetizeze
placul lui, pe placul lui. C'est comme cela qu'il y a des gens, quand on prêche la vérité, De aceea sunt oameni care oh, ce prédicateur-là, il a été trop dur. ce predicator Il a dit des choses, el a spus lucruri. surtout si le prédicateur est de l'église. Mai mult dacă predicatorul este din Ah, biserică. j'espère peut-être qu'il connaît ma vie, Eu cred că el cunoaște la viața raison pour mea, laquelle il a dit ça. motiv pentru care el a spus asta. Mais des fois, Dieu, quand c'est Dieu, Dar câteodată când este il Dumnezeu, permet qu'un prédicateur qui vient de loin vienne confirmer. permite ca un predicator care vine de departe să confirme că ceea ce a spus este adevărul. Amen. Et ainsi, frères et sœurs, nous devons faire très attention De aceea, fraților, trebuie să fim foarte dans atenți notre vie spirituelle. în viața noastră spirituală. Et cet homme est allé mourir à la guerre. Și acest om a murit în război Et la prophétie d'Élie était accomplie. și profeția lui Ilie a fost împlinită. Non, les oiseaux du ciel mangeront ta chair. Unde a spus că păsările cerului vor mânca din trupul tău și vor bea sângele tău. Et comme il n'écoutait pas, il ne se répandait pas, Și cum el nu a ascultat și Dieu a permis qu'un esprit de mensonge entre. Dumnezeu a permis ca Duhul de Et minciună să Dieu est fie. capable, frère madame dit, Dieu est capable de lâcher des démons, Și Dumnezeu este capabil ca să lase de demoni, lâcher des démons contre nos vies. să pună demoni împotriva vieții noastre. Alors revenons à notre prédication. Să revenim la predica noastră. La formation de Dieu, Formarea lui Dumnezeu ce sont des épreuves. sunt încercări. Des fois, il peut même vous enlever votre travail. Câteodată El poate să vă ia și Il munca, peut permettre qu'une maladie grave t'atteigne. să permită ca o boală gravă să Mais te sache que atingă. ce n'est pas pour te tuer, Dar să știi că nu este pentru a mais c'est pour te former. ci pentru a te Puisque forma. la foi est formée au travers des épreuves. Pentru că credința este formată prin încercări. Les épreuves qui Încercările sont plus précieux que l'or périssable. care sunt mai prețioase decât Alléluia. Oh Seigneur, donne-moi ta formation. Doamne, dă-mi formarea Ta. Je me suis dit, Mi-am spus, si le Seigneur m'utilise pour chasser les mauvais esprits, dacă Domnul mă folosește ca să alungă duhurile rele, je suis entré dans une maison où il y avait de mauvais esprits, am intrat într-o casă unde erau duhurile la rele, maison que j'ai achetée, casa pe care eu am et cumpărat. après que le Seigneur m'ait donné la victoire, Și după ce Domnul mi-a dat victoria, j'ai été appelé dans plusieurs maisons pour chasser les mauvais esprits. am fost chemat în mai multe case ca să alung duhurile rele. La formation que tu reçois, Formația pe care tu c'est o ce qui primești va te permettre d'aider les autres. este ceea ce îți va permite să Puisque ajungi pe tu ne peux ceilalți. pas témoigner des choses que tu n'as pas vécues. Pentru că tu nu poți mărturisi de lucruri pe care nu Un véritable témoin, Un adevărat martor il raconte les choses qui se sont passées dans sa propre vie. vorbește de lucruri care s-au întâmplat în viața sa. Et Jésus a dit, Și Iisus a spus, vous serez mes témoins veți fi martorii mei de Jérusalem din Ierusalim jusqu'aux extrémités de la terre. până la capătul pământului. Un témoin de Jésus, Un martor al lui c'est Iisus celui qui a eu une expérience personnelle. este cel care a avut o experiență personală. Est-ce que tu peux dire, Seigneur, donne-moi une expérience? Tu poți să spui, Doamne, dă-mi experiență. On peut le répéter? Putem să o repetăm? Seigneur, donne-moi une expérience. Doamne, dă-mi experiență. Et moi, je veux une expérience. Și eu vreau o experiență. Je ne suis pas satisfait des expériences que j'ai eues dans le passé. Nu sunt satisfăcut de experiențele pe care Je am veux une avut. nouvelle expérience. Vreau o nouă experiență. Puisque la gloire du second temple Pentru că gloria sera plus grande que la gloire du va premier fi mai mare temple. decât cea de la primul templu. La gloire de l'église épouse Gloria bisericii mireasă sera plus grande. va fi mai mare Puisqu'il est écrit dans le message pentru că este scris în que mesaj l'épouse prononcera la parole. pentru că mireasa va Et les pronunța choses vont arriver. și lucrurile se vor întâmpla. L'épouse va arriver à créer. Mireasa va ajunge să creeze Puisque vous êtes des petits dieux. pentru că sunteți Dumnezeu mici. Amen. Un petit d'un lion, c'est un lion. Un bebe a unui leu este Un fils de Dieu, c'est un petit Dieu. un fiu al lui Dumnezeu este un Dumnezeu mic. Et si la parole de Dieu habite en toi, Și dacă cuvântul lui Dumnezeu ce locuiește n'est în plus tine, toi qui vis, nu mai ești tu cel mais care c'est trăiești, Christ qui vit en toi. ci Hristos care trăiește în tine. Amen. Mais la seule chose, Dar singurul lucru, enlevons les distractions. să dăm la o parte distracțiile, Revenons à notre premier amour. să revenim la prima dragoste. Et la Bible dit, le semeur est sorti avec la semence pour s'aimer. Și Biblia ne spune că semănătorul a ieșit cu sămânța să Et seme, une partie de la semence est tombée sur les épines, là où il y avait des épines et des robes. dar o parte din sămânță a căzut peste spini, peste Et les racines ne pouvaient pas aller loin. și rădăcina nu putea să intre în pământ. Et Jésus donne l'explication. Și atunci Iisus a dat Et il explicarea dit, cette partie de la semence și a spus că qui această est parte tombée din sur sămânță les épines et les parties rocaillées, care a căzut peste spini și partea il dit, ce sont les soucis de la vie.
A spus că sunt îngrijorările vieții. Qu'est-ce que je vais devenir demain? Ce voi deveni mâine? Est-ce que j'ai un compte avec beaucoup d'argent à la banque? Oare am un cont în bancă cu mulți bani? Et nous avons vu ici que les gens que Dieu appelle, Și noi vedem aici că oameni pe care Dumnezeu îi ils cheamă n'ont peur de rien. nu au frică de nimic. La pauvreté ne leur fait rien. Sărăcia nu le La face maladie nimic. ne leur fait rien. Boala nu le face nimic. Alléluia. Puisque quand le diable viendra, Pentru că atunci când diavolul va veni, il peut venir te tenter à cause de l'argent. poate să vină să te ispitească Et cu tu bani risques d'abandonner ta foi à cause de l'argent. și riști să abandonezi credința ta din cauza Mais si tu banilor. es passé par cette épreuve, Dar dacă tu ai trecut prin et tu această sais que le încercare Seigneur est ta source, și știi că Domnul este sursa le ta, Seigneur, le Dieu qui a fait apparaître de l'argent, Michael, Domnul care a făcut să apară bani pentru Micael, au moment difficile, în momentul il dificil, est capable de te nourrir. este capabil să te hrănească. Il est celui qui a dit à Élie, Este cel care a spus lui va Elie, dans les torrents de Kérit, du-te dans les torrents de Kérit, dans la rivière de Kérit. du-te la râul J'ai ordonné au corbeau de te nourrir. și am cerut corbilor să te hrănească. Et tu boiras l'eau de la source. Și vei bea apă din sursă, Mais quand la sécheresse était plus forte, dar când seceta era mai tare, les torrents ne donnaient plus de l'eau. râul nu mai avea apă. Et puis, il a dit, maintenant, j'ai ordonné à une femme, Și acum el a spus, am ordonat unei femei să te hrănească. quand une porte se ferme, Când o ușă se închide, il ouvre encore une autre porte. se deschide o altă ușă. Dieu ne veut pas, Dieu ne nous a pas fait pour que nous puissions nous débrouiller. Dumnezeu nu ne-a făcut ca să ne descurcăm singuri. Dieu nous a fait pour que nous puissions dépendre de lui. Dumnezeu ne-a făcut ca noi să depindem de El. Amen. Que nous puissions demander les moindres des choses à Dieu. Să cerem chiar și cel mai multe lucruri lui Dumnezeu. Amen. Même du pain, tu manques du pain, Seigneur, je n'ai pas du pain. Chiar și pâinea, dacă îți lipsește pâinea, putem să Je cerem. n'ai pas l'argent pour aller pour prendre le métro. Nu am bani ca să iau metroul. Et il t'envoie de l'argent. Și El îți trimite bani. Amen. Je n'ai pas du travail, il te donne du travail. Eu nu am de lucru, El îți dă de lucru. Amen. Donc, c'est ça la meilleure formation que Dieu nous donne. Aceasta este formarea pe care Dumnezeu ne dă. Et je vois l'église de Marcinelle. Și eu văd biserica din Marcinel. Je vois mission chrétienne. Eu văd misiune creștină. Je vois la gloire de Dieu Eu văd gloria lui Dumnezeu. se répandre sur cette église. Răspândindu-se peste această Je vois biserică. Dieu toucher les cœurs des jeunes. Eu văd că Dumnezeu atinge Je inimile vois Dieu tinerilor. bouleverser cette église. Eu văd pe Dumnezeu cu Même ceux qui ne priaient pas avant, chiar și cei care nu se rugau ils înainte, ouvriront leur bouche, ils vont prier. își vor deschide gurile și se vor ruga. Même ceux qui étaient dans la froideur, Chiar și cea care era în Dieu communiquera la force. Il communiquera la puissance. El va comunica puterea. Puisque les ossements desséchés, Pentru că oasele ils étaient morts, erau moarte, sans vie. fără viață. Mais quand l'homme de Dieu a prononcé la parole, Dar când omul Dumnezeu a pronunțat cuvântul, les ossements desséchés étaient rassemblés. acele oase s-au adunat La chair est devenue, est arrivée dessus. și La chair, la peau. și carnea a început să se formeze. Et puis les nerfs sont venus. Și nervii au venit Et la vie est entrée. și viața a intrat. Et ils se sont réveillés. Ei s-au trezit. Peu importe, frère, Orice ar fi ta condition, condiția, nous allons prononcer la parole noi vom pronunța et tu vas sortir de ton tombeau. și tu vei ieși din groapa. Alléluia. Comme qui Lazare était sorti du tombeau. Și Lazar a ieșit din groapă. Lazare n'avait plus besoin de foi. Lazar nu mai avea nevoie de credință. Lazare était mort. Lazar era mort. Amen. Si cela ne dépendait que de la foi de Lazare, Dacă așa ar fi Lazare n'avait pas depins ressuscité. doar de credința lui Lazar, Lazar nu a Et il y a resuscitat. beaucoup de Lazare ici, Și sunt mulți Lazar aici. dont nous allons prononcer la parole. Unde noi trebuie să Et qui va vous faire réagir. Au nom du Seigneur Jésus-Christ, que chacun soit réveillé. Et même la personne qui n'a jamais senti le désir de prière Chiar și persoana care n-a simțit niciodată dorința soit réveillée să fie trezită par la puissance de la résurrection du Seigneur et Sauveur Jésus-Christ. a Domnului Iisus Hristos. Il y aura un véritable tsunami. Va fi un adevărat tsunami Alléluia. Qui va emporter tout sur son passage. care va lua tot prin Puisque quand le réveil vient, pentru că atunci când trezirea vine, qu'est-ce que Dieu fait? ce face Dumnezeu? Alléluia. Il enlève tous les obstacles. El ia toate obstacolele Et Dieu agit
dans sa souveraineté. Și Dumnezeu lucrează în suveranitate. Est-ce que vous le croyez? Amen. Moi, je le crois de tout mon cœur. Amen. Que quelque chose est obligé de se produire. Că ceva este obligat să se întâmple. Tu as dit, Pentru că Dumnezeu a si mon peuple qui est appelé par ceux qui mon nom est invoqué, prie. Si mon peuple sur qui mon nom est invoqué, prie. Dacă poporul peste care este chemat numele meu se roagă Cherche ma face. și caută fața mea Si se détournent de leur mauvaise voie, și se întorc de la Dieu des cieux, Dumnezeu din je cer, les exaucerai. Il suffit qu'il y ait une personne honnête Amen. este et une seule personne en ordre. Amen. Il est capable de faire bouger les lignes. este capabil să facă să se Ce n'est pas dans les églises réveillées qu'on a besoin de réveil. Nu într-o biserică trezită avem nevoie de On a trezire. besoin de réveil là où il n'y en a pas. Avem nevoie de trezire acolo unde nu este. Et s'il n'y en a pas, Dieu est le créateur. Și dacă nu este, Dumnezeu este Il creator. est capable de créer cette atmosphère Este capabil să creeze et această d'amener atmosferă sa puissance de și să résurrection aducă puterea sa de qui va înviere nous saisir care ne va et qui lua va nous secouer. și ne va zgudui. Et je peux voir Élisée Și pot să-l văd pe Elisei quand Élie commençait à partir. când Ilie a început să plece Il a dit, mon père, chef d'Israël. și spunea, tatăl meu. Et puis Élie, et il saisit le manteau d'Élie. Și atunci Elisei a luat mantoul lui Ilie. Et Élie laisse tomber le manteau. Și Ilie și-a lăsat să cadă haina. Et puis il prend le manteau. Și atunci el a luat Il haina dit, oh, j'ai la chose. și a spus, eu am lucruri. J'ai obtenu la chose. Am obținut lucruri. Et il n'a pas donné des explications. Și nu a dat Il explicații. est entré en pratique. El a intrat în practică. Alléluia. Pas trop de théorie. Nu prea multă Puisqu'il y a teorie, trop de théoriciens dans le message. pentru că este prea multă Qui teorie. n'ont même pas chassé une mouche. Nici măcar nu au alungat o muscă. Mais ils parlent, non, non, vous chasserez des démons. Ils n'ont jamais chassé, même un petit démon. Și ei vorbesc despre a alunga demonii, dar ei nu au alungat niciodată. Alléluia. Et le temps de la pratique était arrivé. Și timpul practic Le temps du défi doit arriver. timpul provocării Que celui qui a Dieu, que Dieu descende et qu'il agisse. că Dumnezeu să coboare și Dumnezeu să Rouler le manteau. El a îndoit Et haina je vois Élisée prendre le manteau. și îl văd pe Elisei Il în dit, această haină. oh, où est l'éternel le Dieu d'Élie? Spunând, unde este Dumnezeu Où est l'éternel le Dieu d'Élie? Unde este Il Dumnezeu de frappe, alléluia. robește Et les eaux se séparent en deux. și apele s-au separat în două. Je peux le voir courir. Eu pot Et să văd regarder, il dit, mais non, mais ça a marché. și spună, da, a mers. Alléluia. Essaye simplement au lieu de regarder les démons et là l'enfant est malade. Impose les mains. Încearcă doar atunci când ai demon în față și Le reste, ce n'est pas ton affaire, c'est l'affaire de Dieu. și ai un copil bolnav, pune mâinile, restul nu este lucrarea ta, ci este Raison pour laquelle frère Branham dit, motiv pentru care fratele Branham spune, il dit, si je prie pour 100 malades, dacă eu mă rog même si les 100 bolnav, sont morts, chiar dacă am demain je murit, prierai encore mâine mă voi ruga pour les malades. pentru bolnav, Parce que ce n'est pas moi, pentru că nu c'est sunt lui eu qui guérit. cel care vindecă, ci El este Alors cel care mettons notre foi en action. să punem credința noastră în Dieu a acțiune. besoin des hommes et des femmes de foi. Dumnezeu are nevoie de bărbați și femei Non pas vous credinței. venez à l'église, Nu venim la biserică, l'église est froide, biserica este rece, ah, je suis découragé. sunt descurajat. Je vais changer d'église. Îmi voi schimba Mais biserica. est-ce que toi tu as Dieu en toi? Dar tu l-ai pe Dumnezeu în tine? Tu fuis la responsabilité Tu fugi de et tu vas aller responsabilitate chercher une autre église là-bas. și să cauți o altă biserică în altă Mais parte. pourquoi ne pas amener ce feu qui est en toi de notre Dieu? Dar de ce nu ai adus copilul Pourquoi ne pas se mettre chez nous De ce nu te et dire à Dieu c'est impossible? și să spui lui Dumnezeu Tu es capable, Seigneur. ești capabil. Tu ne peux pas laisser cette église dans cette condition. Nu poți să lași această Transforme nos vies. Réveille l'église. Găsește Et biserica. ceux qui se mettront sur le chemin de Dieu, Și cei care se vor pune în calea lui Dieu est Dumnezeu, capable de ôter même leur vie. Dumnezeu este capabil să le iei chiar și Ça, je vous viețile. le dis au nom du Seigneur. Aceasta vă spune în Si numele lui quelqu'un Iisus. fait obstacle à Dieu, Dacă cineva face obstacol lui Dieu est Dumnezeu, capable de lui va te reposer, dors. Dumnezeu este capabil să-l iei și să-l arunce afară. Amen. Dormir, là, ça veut dire que tu vas mourir, que tu vas te reposer Să dai et afară laisser l'église de să Dieu mori continuer. și să te odihnești ca să lași Amen. biserica lui Dumnezeu să continue. Et la raison pour laquelle Jonas a dit, Motiv pentru care Ionas a spus, si c'est moi qui amène du trouble dans ce bateau ici, dacă sunt eu cel care aduc Prenez-moi, tulburare în acest liez-moi, vapor, luați-mă, et jetez-moi dans la legați-mă mer. și aruncați-mă în mare. Et quand ils l'ont lié, Și atunci Ils când l'ont l-au jeté legat dans la și mer. l-au aruncat în mare, le bateau, le tempête s'est calmé. Amen.
Furtuna s-a calmat. Alléluia. Amen. Mais si c'est moi qui amène du trouble dans l'église ici, Dacă sunt eu cel care aduc tulburare în această biserică la si Marseille, c'est moi qui empêche Dieu de travailler, dacă sunt eu cel care prenez-moi, Dumnezeu să lucreze, liez-moi, luați-mă et legați jetez-moi dans la mer. și aruncați-mă în mare. Alléluia. Amen. Oh Dieu, envoie-nous ce réveil. Dumnezeu, trimite-ne Le réveil tel que tu as envoyé dans la rue Azusa. Amen. trezirea pe care ai trimis-o, Et tu nous as promis plus, care ne-ai promis mai mult, comme à la Pentecôte. ca și la Cincecime. Alors envoie-les ici à Maximel. Trimite-o aici la Que les Marseille, gens viennent de l'Est et de l'Ouest. ca oamenii să vină din Et qu'ils entendent parler de ce réveil à ce să moment. audă vorbindu-se despre această Peu importe qui tu vas utiliser. orice cine vei folosi. Alléluia. Faites selon ta souveraineté. Fă să se vadă Nous n'allons pas suveranitatea. te dicter ce que tu dois faire. Nu trebuie să-ți dictăm ceea ce Si trebuie tu să vas faci. utiliser le petit Michael qui est là, c'est ton affaire. Dacă vrei să folosești Si tu pe vas care utiliser, să afacerea si tu ta. vas utiliser Nathan, c'est ton affaire. Dacă vrei să folosești Si din tu vas această utiliser afacere Diana, ta. c'est ton affaire. Dacă vrei să utilizezi Seigneur, această afacere ta. mon problème, je veux le réveil. Problema mea este că eu vreau trezirea. Et c'est là que nous allons. Și acolo vom merge. Est-ce qu'on peut acclamer les Seigneur? Il y aura un moment Să ne rugăm pentru un moment. où les gens seront guéris en entrant ici. Amen. Va fi un moment unde On oamenii vous a vor pas fi imposé vindecați le main. de aici. Nu vi s-a pus Mais rien que le fait de rentrer dans la présence de Dieu ici, doar faptul de a intra în vous prezența recevez lui la Dumnezeu aici. guérison. Veți primi vindecare. Seigneur, intensifie ta présence. Doamne, intensifică Nous ne prezența voulons ta. pas que ce que nous avons reçu aujourd'hui puisse diminuer. Nu Amen. vrem ca ceea ce am primit astăzi să Mais nous diminueze. voulons aller de gloire en gloire, Și vrem să mergem din de glorie în puissance en glorie, puissance. din putere în Et putere. cela encourage aussi les gens qui ont prié. Și aceasta încurajează pe oamenii care s-au Seigneur, rugat. nous avons prié et nous avons vu ta main. Doamne, ne-am rugat și am Et pus cela mâna nous ta. encourage d'aller encore de l'avant. Și aceasta ne încurajează să mergem mai departe. Ma prière ce soir, Și rugăciunea mea este aujourd'hui, c'est que le Seigneur puisse susciter des ouvriers, ca Domnul să scoată lucrători, susciter des personnes engagées. persoane care să se angajeze, Amen. Amen. Des personnes engagées qui sont chez elles et disent non, je vais quitter cette chaleur, je vais aller à l'église, je vais aller prier. persoane care sunt acasă și plec de căldura mea și mă duc la biserică. Et c'est ma prière. Și este rugăciunea Que mea le Saint-Esprit ca Duhul Sfânt puisse susciter să ridice des hommes oameni et des femmes și femei de prière. de rugăciune. Car Dieu ne peut pas envoyer un réveil Că Dumnezeu nu poate să trimită o à moins qu'il y ait trezire des personnes formées decât dacă sunt pour persoane porter formate le réveil. ca să poarte trezire. Maintenant, je vais clôturer par ici. Voi închide aici. Vous savez, à l'époque de Frère Branham, comment le réveil est venu. Știți pe epoca lui fratelui Branham cum a venit trezirea? Oral Robert, Oral Robert, terrassé par la tuberculose. care avea tuberculoză Et à l'époque, il n'y avait pas de médicaments pour la tuberculose. și în acea epocă nu erau medicamente était condamné à mort. pentru tuberculoză, era condamnat la moarte Et il a fait un fait à Dieu. și a făcut Si tu me guéris, o promisiune lui Dumnezeu că dacă mă vei vindeca, je te servirai pour le reste de ma vie. te voi servi pentru toată viața mea. Et après sa guérison, Și apoi, după il a vindecarea sa, cherché Dieu pendant 6 mois. l-a căutat pe Dumnezeu timp de 6 luni. 6 mois de la prière. 6 luni în rugăciune. Je mets ici, dans ce livre ici, La în impact această de carte, guérison. impactul vindecării. Amen. Amen. Et vous savez, Frère Branham lui-même, comment c'est arrivé? Și știți cum s-a întâmplat cu fratele Branham? Et sa femme est morte. Soția lui a murit, Sa fille est morte fiica lui a murit à cause de la désobéissance. din cauza neascultării. Et c'est alors que Dieu il a juré de pouvoir obéir à Dieu. Și atunci el a jurat în fața lui Dumnezeu că va asculta de Dumnezeu. Et c'est toujours au travers d'un problème que Dieu rencontre les gens. Întotdeauna, printr-o problemă, Dumnezeu întâlnește Et oamenii. dans ce livre ici se trouvent plusieurs témoignages des hommes de Dieu Și în această carte se găsesc mai multe mărturii a oamenilor lui Dumnezeu qui ont été terrassés par des maladies care au fost răpuși de boli et des gens qui avaient l'esprit de prière. și oameni care aveau Duhul Je vais rugăciunii. juste vous lire une partie. O să vă citesc o parte. Stephen a été couché au sol sous la vision. Stefan a fost culcat pe sol în viziune Il a crié à Dieu pendant 3 jours și a strigat spre Dumnezeu timp de 3 zile pour les besoins du monde, pentru nevoile din lume, spécialement pour la guérison divine. special pentru vindecarea divină. Il a senti l'onction du Saint-Esprit venir sur lui. A simțit ungerea Duhului venind peste el Il constate encore, și constată încă alors que suite à cette prière, că după rugăciunea sa, les gens sont miraculeusement guéris. oamenii sunt miraculos vindecați. Dieu doit vous mettre la compassion en vous.
Dumnezeu trebuie să pună în voi compasiune. Quand vous voyez un handicapé, Când voi vedeți o persoană handicapată, quelle est votre idée quand vous voyez un handicapé? care este ideea voastră atunci când îl vedeți? Quand vous voyez un aveugle, Când vedeți un orb, qu'est-ce qui vous arrive à l'esprit? ce gândiți voi? Mais quand vous voyez cela, Când voi vedeți et que aceasta vous mettez cette personne la vie dans l'obscurité, și puneți viața acestei persoane et tu rentres à la maison, și intri acasă et cela te dérange au point que și aceasta te deranjează tu es atât de obligé mult de prier. că începi să te rogi, C'est que quelque chose va se passer en toi. este că ceva se va Je vais t'utiliser. Dumnezeu te va folosi. Mais si tu rencontres au passage de c'est simplement un handicapé. Dar dacă te uiți la el și spui Et este tu doar simplu rentres à la maison, handicapat ça ne te fait absolument rien. și intri acasă și Ça veut dire que tu n'as pas le cœur de Christ. înseamnă că nu Parce ai que Christ, quand il voyait, pentru că atunci când c'était el la vedea, compassion. era compasiune. Et sans la compassion, Și doar compasiunea pour les âmes perdues, pentru sufletele pierdute il ne peut y avoir de délivrance ni de guérison. poate să fie, nu se poate să fie eliberare și vindecare. Amen. Amen. Est-ce que nous voulons ce réveil? Vrem această Est-ce que nous trezire? voulons une double portion? Vrem o dublă Alors porție. j'aimerais que nous puissions nous lever. Aș vrea să ne ridicăm. Dieu peut le faire encore.